greu să fii artist și e greu să fii agricultor, dar e și mai greu dacă ești artist și agricultor în același timp. Ștefan, vin în coași povestea. Bună seara! Eu sunt Ștefan Leșanu. Eu sunt pictor sau artist. În satele mai mari ca Chișinău să mai spun și artist. Da, da. Cum să vă explic eu? Deci, vreo câțiva ani în urmă eu mergeam cu soția mea într-o vizită, să vizităm un oraș din Ucraina, Lvov se numește. Sper că l-ați vizitat, poate cineva dintre voi, foarte frumos oraș. Și la un moment dat, printr-o localitate, eu am încălcat regulile de circulație. Da? Mergeam nu cu 50 reglementat, dar cu vreo 70-80, cred că ne grăbeam. Și evident m-a oprit poliția și la un moment dat polițistul ăsta a început să-mi spună că trebuie să plătesc o amendă. Ei, până am negociat noi cât trebuie să-l mituiesc eu acolo, el m-a întrebat, da, cu ce te ocupi, ce faci tu? Mai sunt pictor, pictez. Și la care el îmi spune, a, maliuiești! Ok, da, mă lui. În fine, eu fac artă din foarte mulți ani, o perioadă scurtă eu m-am lăsat de treaba asta, dar foarte scurt, înțelegând că eu fără asta nu pot trăi. Vreo 70% din timpul meu liber, eu 60-70% aproximativ, așa, îl petrec desenând, pictând și inventând tot felul de proiecte. Unele poate le-ați văzut mai recente. Dar vedeți cum se întâmplă când stai prea mult în atelier, începi să-ți ieși cam din minți, rugumând tot felul de teme destul de sofisticate legate de cutume sociale și așa mai departe. Și eu ceva ani în urmă mi-am pus de gând să-mi găsesc un teren și să mă apuc de agricultură. Nu e ușor, dar nici nu e greu, vreau să vă spun. Mie îmi place să fac asta. Eu am făcut o investiție într-un teren agricol, nu foarte mare, am încercat să cresc cereale, am încercat să cresc tot felul de lucruri. Până când, da, circulam și noaptea și ziua pe dealuri, e distractiv, cu alte cuvinte. E altceva decât viața din atelier. E ceva absolut total diferit de ceea ce fac în atelier, da. Și la un moment dat m-am gândit că zic, da, hai să mă apuc să cresc plante etero-oleaginoase, da, un fel de gen levănțică, da, toată lumea știe, da? Salvie și așa mai departe. Dar specialiștii m-au prea întâmpinat, vezi că poți să întâlnești probleme la capitolul tehnologiei, extragere și așa mai departe. Și atunci am început eu să mă documentez, să mă interesez, da, ce și cum se întâmplă asta. Da, știu că e straniu pentru un pictor, da, ok, mergem mai departe. Și am găsit producători care fac tot felul de echipamente și am reușit cu ei să facem echipamentul ăsta, am reușit chiar să-l testăm și echipa asta am reușit să o călesc în așa fel încât ei au mers cu mine, m-au ajutat, am încărcat, am descărcat, foarte interesant. Și apoi am mers la grădina botanică, am încercat să găsesc plante, am încercat să le creștem, am încercat să-i conving pe oamenii ăștia că ele trebuie crescute, că ele sunt interesante, că e un proiect foarte interesant și trebuie să le creștem și așa mai departe. Dar și întâmpinam probleme de genul, dar nu vă supărați, dar știți că la noi așa e de greu și așa mai departe. Și eu încercam să trec peste barierele astea psihologice pe care le au oamenii în capurile lor. Și treceam mai departe, știind că dacă vrei, reușești să faci ceva. Da? Și atunci am adunat plante, le-am crescut, le-am încărcat la mine mașină, am găsit oameni pe teren, am mers într-un sat total diferit pe care nu știu pe nimeni, intenționat ca oamenii să-și construiască o impresie din prima mea, nu din auzit, dar din contactul meu direct cu mine. Da? Și am plantat plante. Bine, plantația încă nu este gata, dar faptul că toată peripeția asta deja durează de ceva ani de zile și eu vreau să o continui, la care la un moment dat poate ne-am întâlnit și la un festival pe acolo, pe dealuri, vreau să vă spun că cel mai important în toată istoria asta mea cu plantele, cu agricultura, este că
Dacă în atelier eu reușesc să-mi ies din minți de binele, să zic așa, în, acolo pe câmp, pe teren unde te suflă vântul și ciripesc păsărele, găsești o altă lume care te face mult mai calm, mult mai liniștit și detașat de toate problemele și toate cutumele sociale. Mulțumesc!